Măi omule, eu am crezut că le-am văzut pe toate, dar nu știam că au făcut ăștia Disneyland la Sibiu, mă. Zilele trecute m-a dus viața la porumbacul de sus. Da, exact, că eu când aud porumbacul mă gândesc la ceva de mâncat cu smântână. Dar nu, mă, e un loc de poveste, dar cu tot cu lunile anului. Povestea calendarului, îi zice. Sunt 12 căsuțe, măi, câte una pentru fiecare lună. Decembrie are sobă, Moș Crăciun și miros de cozonac imaginar. August e transpirat, tot are pălărie de paie și muște în amintire. Februarie, mă, e scurt și în continuare confuz. Copiii umblau de lună în lună de zici că dau bacul la anotimpuri. Am auzit unul care întreba: tati, dacă intru de 2 ori în aprilie, îmi iei 2 jucării de Paște? Și taică-su săracul zice: nu, dar poate îți dau 2 teme de vacanță. Au și o parcare a măturilor, mă, nu glumesc. Și eu iștenem, dar când am intrat în casa lui Brumărel, m-a mirosit frigul, m-a salutat o păpușă și cred că mi s-o resătat sufletul. No, și dacă ai copii plini de energie și un suflet obosit care vrea liniște, du-i la calendarul. Că acolo-i tot anul la un loc, dar fără stres, fără teme și fără Wi-Fi care merge prost. Vă pun, mă, oameni faini, și aveți grijă, dacă vă strigă Brumărel noaptea, nu răspundeți din prima.